încercarea de a închide un brad, dădeau și spărgeau tot felul de lucruri prin casă. Alex, cumva ai deschis umbrela în casă? Nu, nu! Reduceri uriașe la orice joc folosind codul PACA. Link în descriere. Respect! Deci, o să-l pacă e cheie de la Giu și asta... Deci, o să-l pacă e cheie de la Giu și astăzi vreau să ne mirăm împreună la 6 superstiții de când lumea pe care probabil le știm amândoi, dar ceea ce nu am știut vreodată e de unde mama dracului se trag. Adică dacă îmi spunea cineva povești de adormit copiii cei drept când eram eu mai mic, cum că dacă, vai doamne, o mâță neagră îmi taie calea, o să am nu știu câte miliarde de ani de ghinion, sau crezi tu că... Nu ascultam, ba chiar mă și întorceam înapoi, mă învârteam de 3 ori în cerc și scuipam. Tu! Mă duc la munte azi, mă duc pe dealul Polonic. Păi tot un munte, dar e mai mic. Primul pe lista asta, tam, oglinda spartă. Da, narcisistule. Da, cu toții probabil știm deja că în ziua de azi, oglinda spartă aduce cei 7 ani de ghinion, dar ce nu știm noi de fapt e și de ce, frate, dacă sparg o oglindă, direct năvală pe mine toate ghinioanele din lume. Păi, practic, cum să zic eu ție, dacă-ți spun că pe vremuri din alea antice, pe când stră, bunica ta probabil încă era spaimă la bărbați, se credea că în așa zisele oglinzi sunt capturate sufletele demonilor și dacă practic oglinda face poc, demonul iese și stă pe capul tău 7 ani de zile că, na, nu are și el ce face mai bun cu viața lui și se distrează cu prostul. Ups, nu călca pe coaja aia de banană. Fâși! Eu ți-am zis! Ai dracu demonii ăștia și glumele lor proaste! Hey, e weekend iar, de mic a fost un foarte mare temerat. Orașul ăsta aglomerat, m-a sufocat. Umbrela deschisă în casă atrage răul. Wow, cum să nu mă gândesc la asta? Chestia cu nu e bine să deschizi umbrela în casă, pe care mi-o tot zicea mama, are de fapt legătură cu ghiciți cine? Nici eu n-aș fi ghicit, englezii. Mai exact, o superstiție legată de umbrele. De unde naiba să se tragă dacă nu dintr-o țară în care ploaie deja un stil de viață? Ei bine, în Anglia secolului 18, pe când umbrele erau relativ ușor de procurat, pe atunci mecanismul de închidere și deschidere era așa de rigid și mecanic, încât dacă te aflai prin preajma unuia care încerca săracul să-și deschide și el umbrela după o zi obositoare de muncă, exista șansa să te pălească de să rămâi lat acolo pe loc sau, ba mai mult, să rămâi fără vreun deget. Nu-mi dau seama nici eu de periculozitatea lor, dar ce zic că e mai plauzibil din povestea asta e că dacă umbrele alea erau așa de greu de manevrat, cel mai probabil mulți ajungând acasă mai piliți de fel, că na, așa sunt englezoi ăștia, în încercarea de a închide umbrela, dădeau și spărgeau tot felul de lucruri prin casă. Alex, cumva ai deschis umbrela în casă? Nu, nu. Am doi prieteni nu prea buni, se facă plouă când îi suni. Numărul 13 egal mare ghinion. De când mă știu eu, frate, numărul 13, pentru un anumit motiv pe care nu-l știam până de curând, era considerat al dracului de ghinionist. Și ce că dacă îl vedeai sau picai în numărătoare, ori se întâmpla orice în viața ta cu acest număr malefic, erai sortit să mori în chinurile iadului plin de ghinion. Aparent, superstiția asta a apărut mai exact dintr-un eveniment biblic, și anume cina cea de taină, unde Iisus era înconjurat de cei 12 apostoli ai săi, el devenind al 13-lea la masă. Bum, știu, mamă ce poveste are toată harababura cu numărul ăsta total inofensiv. Uite-te la el, ce crezi că-ți face? Să fiu sincer, pe de altă parte, știu prieteni care efectiv considera că numărul ăsta le aducea noroc, printre care și voi ne aparcă, sau voi ne era cu 3. Pufi un fel de pechines, jumate cu bișon maltez. Mersul pe sub scară, iarăși mare ghinion. Bă, nu știu ce să zic, nu am pățit, cred, vreodată să fi trecut pe sub vreo scară, dar știu sigur că, măcar în desene, dacă nu altundeva, am observat superstiția asta că cică dacă treci pe sub vreo scară, direct ghinionul se lipește de tine mai ceva ca aracetul. Well, explicația asta e în două feluri. Una ughi-bughi, iar cealaltă e destul de practică. Hai mai întâi cu aia ughi-bughi, că e mai interesantă. Cică o scară sprijinită de un zid, pam, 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 formează un triunghi. Și ghiciți ce? Triunghi egal simbol al trinini.
trinitității divine și dacă cumva îndrăznești să treci prin trinininitatea asta divină, practic îți bați joc de sacritatea și importanța ei. Pfua. Considerând că nu crezi în toate prostiile astea, așa ca mine, o idee mai practică este pur și simplu gradul de periculozitate. Nu știu dacă există cuvântul ăsta, mă corectați voi, pe care îl implică o scară. Pentru că pe vremuri, când scările erau făcute în principal din lemn și fără sisteme de prindere inteligente, să treci pe sub una când cineva lucra acolo putea să însemne două lucruri. 1. Ori te murdăreai de ce dracu picalul ăla de sus și de obicei era molo sau vopsea. În fie 2. Exista șansa ca neamitică zidarul de sus să fie un pic mai tras la măseluță și să spice direct în brațe. Deci eu tind să cred a doua variantă. Hop! Cortul-i bun, dar plouă în el. E o piscină cu cățel. Bate-n lemn. De când mă știu eu pe planeta asta, când a venit vorba cu cineva, fie în oraș, fie acasă, de ceva mai controversat, persoana cu care vorbeam repede bătea în lemn și zicea: Doamne ajută! Fără să mă prind, de fapt, de ce naiba toți când vine vorba de ceva nașpa, pleacă în căutare de lemn să-l bată. Ce ți-a făcut brebie tu, ficus? Totuși, dacă ne uităm în trecut, observăm că obiceiul ăsta cu bătutul în lemn vine iarăși ghiciți de unde? Pam pam pam! Din Biblie și mai exact de la crucea aia pe care a fost răstignit băiatul, care aparent mamă, ca să vezi, era făcută din lemn. What? Pua, și de aici uite logica de om avansat tehnologic, că dacă te paște ceva rău, du-te și bate un lemn. Care caracteristici sfințite de la bunul Dumnezeu. Amin. Cine e? Postat alpaca. Că eu nu prea mă tem de urși, acasă dorm cu doi de pluș. Pisica neagră care staie calea. Bă, eu v-am zis și vă mai zic, asta cu pisica pe mine unul m-a bântuit o bună parte a copilăriei mele. Pe când mă jucam miuța în fața blocului și se găsea vreo mâță neagră să-mi taie calea. Imediat după ce se întâmplă asta, repede săriți cu mătănică, vine ghinionul peste mine. Mai ceva cum vine Tessie când aude de mâncare. Plus că nu știu dacă era vorba de rasism sau nu, pe când aveam 7 ani, dar totuși, de ce naiba doar mâțele negre? Doar alea poți să dea ghinion? Adică dacă aia albă staie calea, spre exemplu, te umple de fericire și prosperitate veșnică sau... Yeah. Apare nu. Originea superstiției ăsteia, din câte am găsit eu, datează din Evul Mediu, pe când pisicile negre erau ținute drept animale de casă de către, știți voi deja, da, vrăjitoare. Tantile aia cu nas câin și care umblă seara pe mături de nebune. Bine, de fapt, cam așa arată și tanti Rozeta care face curat în fiecare dimineață prin fața blocului meu. Poate fi și aia vrăjitoare? Și că combină în faptul că pisicile erau animale de casă ale vrăjitoarelor, considerate practic oameni și maleficii. Plus culoarea negru, ce are conotații din alea demon, moarte, a reușit că dacă o mâță neagră îți trece prin față, direct ghinion pe tine, nu stăm la discuție. Bine, asta și faptul că însuși Napoleon, înainte de bătălia de la Waterloo, să zice că o mâță neagră i-ar fi tăiat calea și de acolo și înfrângerea sa. Domn general, suntem în avantaj să dăm și ultimul atac? Da, desigur. Domn general, ne-au făcut praf, suntem înconjurați din toate părțile. Mâță nenorocită. Și asta a fost și videoul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Aveți mare grijă la ghinioanele astea, că majoritatea lucrurilor se află doar în capul și imaginația noastră. Nu uitați să vă abonați ca să reveniți parte din legiune. Iar la 3, ca de obicei, Alpaca King out. 1, 2, 3, respect! Alpaca e legiune, fiecare dintre noi are câte o misiune. Aleg piturile grele și începe nebunia. Acaparăm internetul, vreau să umple România de respect. Ta-na-na-na-na. Ta-na-na-na-na. Ta-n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 a. Nu știam ce să fac la outro, așa că poftim, vocea mea mirifică. Vrei să-ți fac o impersonare, o ceva? Fii atent, pot să fac voce de... Hei, iubire, ce faci? Hei, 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 hei. Nu, microfonul ăsta sună oribil, aoleu, m-am făcut de râs.